Dragilor, iată-ne în ultima zi a anului 2024, un moment perfect pentru a face o retrospectivă a proiectului Money in Motion, aplicația gratuită pentru evidența cheltuielilor personale. O să fac o scurtă retrospectivă a tot ceea ce am dezvoltat în acest an. Vedeți aplicația proiectată virtual în dreapta mea. Aș vrea să le mulțumesc deja celor peste 85.000 de utilizatori ai aplicației Money in Motion, care au avut încredere și care folosesc această aplicație pentru a-și reduce risipa, economisi mai mult și pentru prosperitate. Aș vrea să le mulțumesc de asemenea partenerilor care sprijină acest proiect. Știți că finanțez această aplicație prin fundația Asset, înființată de mine. Am reușit să atrag sponsorizări de peste 200.000 de euro pe care i-am investit în această aplicație, care este disponibilă pentru voi absolut gratuit. De aceea aș dori să le mulțumim partenerilor noștri care sprijină acest proiect. Este vorba de compania Penny, OMV Petrom, Sfera, NN, BRD, Mastercard și Bursa de Valori. De asemenea, agenției de comunicare Core Media Hub și companiei de software Bcoded, care ne ajută la dezvoltarea aplicației. Găsiți informații complete despre acest proiect social pe blogul meu iancuguda.ro, la secțiunea MIM, unde aveți absolut toate informațiile, inclusiv despre fundația Asset prin care finanțez acest proiect. Foarte rapid, ce am făcut în 2024 cu Money in Motion: 4 versiuni, peste 20 de funcționalități. Mulțumim utilizatorilor pentru idei, am primit peste 2000 de mesaje cu foarte multe sugestii și contribuții. În primul rând, foarte multă lume a solicitat să vadă cheltuielile de la salariu la salariu. Se poate vedea acest lucru în aplicație sau în orice perioadă dorești. Eu de obicei vedem împreună în familie aceste cheltuieli în luna în care suntem. De asemenea, foarte mulți au cerut să își personalizeze legenda de cheltuieli. Se poate face în finanțe să editezi subcategorii la diverse. Celelalte 19 categorii sunt fixe pentru a compara utilizatorii, pentru a vedea statistici, recomandări și rapoarte de optimizare. De asemenea, am făcut disponibilă aplicația Money in Motion global în toate monedele și poți să vizualizezi cheltuielile în orice monedă dorești. Apoi am modificat complet tabloul de vezi cheltuieli pe categorii. La un click distanță poți vedea foarte rapid, avem și aici în dreapta proiectată virtual, pe ce ai dat banii în luna aceasta. Poate cea mai des întrebare din multe familii. Iată, în câteva secunde vezi pe ce ai dat banii pe categorii, vezi dacă ai depășit ținta de cheltuieli pe luna respectivă, primești și o informare în acest sens, cum este în acest exemplu pe îmbrăcăminte în luna decembrie, și la un click distanță pe această săgeată introdusă ca funcționalitate pe parcursul anului poți să vezi sortat descrescător după dată sau după valoare în perioada respectivă pe ce ai dat banii. De asemenea, am introdus foarte multe opțiuni de introducere cheltuieli, dar și venituri variabile, pentru că sunt familii care au venituri variabile de la o lună în alta și vor să vadă acest lucru ad hoc și să-l introducă punctual. Iar la cheltuieli avem posibilitatea să introducem și notițe, comentarii sau să introducem retroactiv această cheltuială, să spunem la educație, pentru o dată în trecut, iarăși o funcționalitate care s-a cerut foarte des. Este atât de simplu să introduci cheltuiala în aplicația Money in Motion, nu durează decât câteva secunde. Apoi, foarte multe statistici. Am introdus posibilitatea să vezi cât ai economisit față de cât ți-ai propus în o lună, oricare lună pe care ți-o dorești, sau în an, de la începutul anului până în prezent sau de când folosești aplicația Money in Motion. De asemenea, poți să vezi care sunt cheltuielile unde ai alocat mai mulți bani decât ți-ai propus de la începutul anului până în prezent, să vezi unde sunt deviațiile sortate descrescător, ca să știi cât ai de ajustat și de asemenea care sunt cheltuielile unde ai alocat mai puțin bani. Așa cum este cazul în familia noastră, avem 8 categorii unde am cheltuit mai puțin, dar 10 unde am depășit. De asemenea, poți să compari, să alegi o lună față de altă lună, să vezi unde ai cheltuit mai mult, ca să vezi cum se schimbă în timp comportamentul de cheltuieli și să vezi unde ai cheltuit mai mult sau mai puțin. În 2025 poți vedea față de anul trecut, pentru că avem deja date, cei care folosesc aplicația
și poți vedea cum s-au schimbat toate acestea. Avem 3 rapoarte pe care le-am introdus, poți să vezi evoluția pe luni a veniturilor, cheltuielilor și să vezi unde ai cheltuit mai mult față de cât ți-ai propus și la un click pe coloane vezi desfășurătorul pe care îl poți sorta după dată sau după sumă ca să vezi imediat în luna respectivă pe ce s-au dus banii. Poți vedea la fel desfășurătorul de cheltuieli pe membrii familiei și poți de asemenea detalia pentru fiecare membru și sorta descărcător și așa mai departe toate aceste cheltuieli. De asemenea poți vedea aceste cheltuieli pe categorii mai detaliat sau pentru ce perioadă dorești, astfel încât să vezi pe ce s-au dus banii pe anumite categorii de cheltuieli. La un click distanță vei vedea pe luni exact pe ce s-au dus banii ca să ai un control asupra vieții tale financiare. În ultimul rând, poți vedea cheltuieli față de obiectiv, dacă ai avut ținte depășite și cât ai de recuperat. Deci, iată, a fost un an foarte plin, spuneam, cu peste 200.000 de euro investite pentru ca tu să poți folosi această aplicație absolut gratuit. Un proiect social la care țin foarte mult, prin care vreau să ajutăm cât mai mulți oameni să fie conștienți pe ce dau banii, să reducă risipa, să economisească mai mult și să investească. În 2025 avem planuri foarte mari, vrem să ne integrăm cu toate băncile pentru a prelua automat toate cheltuielile în fiecare zi, să vezi toate conturile, câți bani ai și ce cheltuieli ai făcut cu cardul. De asemenea, educație financiară gratuită pentru utilizatorii Money in Motion în fiecare lună, webinarii lunare și conferințe, peste 12 pe care vreau să le fac în toate județele importante, unde utilizatorii pot veni gratuit să mă întrebe orice despre bani. Un chatbot avatar cu recomandări, analize și așa mai departe. Voi detalia într-un material video primul pe anul viitor. Pentru moment atât, a fost un an lung, greu, cu foarte multe dezvoltări. Vă mulțumim pentru încredere utilizatorilor. Recomandați aplicația mai departe pentru că face foarte mult bine. O găsiți în App Store și Google Play. La nivel global, în toate monedele, căutați după Money in Motion. Mulțumim partenerilor, să avem un an prosper, cu sănătate, cu realizări pe toate planurile, inclusiv financiar. Continuați alături de noi drumul către prosperitate. Mulțumim!